Salut, dragii mei, astăzi sunteți pe canalul meu de YouTube și astăzi o să fac un video nou și nu orice video, o să mă joc Minecraft. N-am mai jucat de foarte multă această serie, pentru că n-am avut timp și de acum o să mă joc, adică azi m-am jucat și mâine nu o să joc. Deci 2 zile nu o să postez și o să postez în celelalte zile. Pentru că fac prea des videouri și poate este ceva și nu vreau să mi se închidă în contul ceva. Știu că n-are cum să se închidă, dar mai ies șanse. Asta urc aici. Data trecută nu m-ați auzit în celălalt video și sper acum să mă auziți. O să încerc să găsesc niște villageri, dar prima dată să iau niște copaci să fac o masă de lucru. Mai am așa, cred că o să-mi ajungă. Ok, am masă de lucru și bete. Bun. Parcă? Hai, parculogiu. Hai, că nu fac nimic, doar vreau să te mănânc pentru că eu am nevoie. Tu pentru ce mai stai pe lume? Ok, ne mai lăsăm pentru mai târziu. O să mergem pe aici, pe la nisip, poate să găsim niște villageri și cam da. Este foarte frumos aici, dar niciodată n-am văzut din așa gen. Îți dă din astea? Wow, n-am știut. De exemplu, dacă omorât din aia care am omorât eu acum mai din ani, ea cred că bețe, n-am știu, jur. Aoleu. Dar ce îi? Aoleu. Am găsit un templu și acolo sunt vreo 2 case, cred. Hai să mergem prima dată la cele 2 case sau ce-o fi, cred că sunt 2 temple. Nu cred. Ok, prima dată intrăm în ăsta fără niciun stres. Ok. O să luăm asta. Of. Așteptăm. Nu. Aoleu. Am murit. Of, Doamne. Dar n-aveam cum, frate. Asta e acum. Of, iar să fie. Și nici nu mai știu, cred că pe unde am luat-o înapoi la templu. Măcar să mă duc în cealaltă parte, dacă nu mai pot în partea că s-o rupt. Doamne, dar am... Nu mai contează, am făcut aici o foarte mare poznă. Dar-mi pare rău. Au. Ce să fac aici? Mai ies 20 de... Nu, mai este o oră până când termin cu videoul. Dar n-am știut, am crezut, wow, hai că mă duc că nu se întâmplă nimic, dar... Da, uitați, pe acolo am mers pentru că văd nisipul. Deci nu o să mai sărim așa, nu știu cum o să fac, Doamne, iartă-mă, efectiv. Mi-a fost atât... am crezut că găsesc și eu ceva bun. Să mănânc repede, să nu mi se facă foame.
Măcar că în partea nu găsesc absolut nimic de mâncare pentru că e din asta. M-am enervat. Doamne. Nu știu că, de exemplu, dacă te pui așa o să cazi, gen. Nu știu. Da. O să mergem aici. Și o să intrăm în al doilea templu și o să continuăm cu videoclipul, nu știu, cred că seara asta o să mai fac unul. Nu sunt sigură, poate da sau poate nu, încă nu sunt sigură, dar o să văd. În templu ăsta nu mai am să intru sau dacă mai putem și în aștia mici, o să intrăm în video-ul celălalt, în asta de aici. Pentru că, da, nu mai am mâncare. Stai să văd aici, nu pot repede să fac ceva de mâncare. Nici aici nu există de mâncare, trebuie tu să ții. Ce mă enervează lucrul acesta. Ok, o să mă pun aici pentru că sunt stabilă până intru în celălalt video. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, subscribe și să vă abonați la canalul meu dacă încă n-ați făcut-o. Pa!